Și de ce vrei să ții mașină? Ca să nu mai depinde de taximetriștii ăia care se hrizesc la decolteul meu cu ochii cât farfuria și dacă le spun duceți-mă vă rog acasă, mă întreabă la mine sau la tine, păpușă. Nu e ușor să fii o pipiță blondă și sexy, cu picioare până în gât și cu un decolteu parcă făcut cu Photoshop. Și pentru că ești verișoara mea preferată? Sunt singura ta verișoară. Vei fi bucuroasă, pentru că dacă mai erau alte 2-3 verișoare pe fața pământului, poate că nu erai verișoara mea preferată. Hai te rog că tu te pricepi la mașini, că ai avut 6 până acum și știi ce trebuie să aibă o mașină bună. 4 roți trebuie să aibă. Vezi? Știam eu că te pricepi. Uite, ce zici de mașina asta? Așa o mașină a avut și James Dean. Asta decapotabilă? Să te plouă în cap? Ei, dacă plouă, să deschid umbrela. Eu în locul tău aș lua-o pe asta. Asta nu-mi place, că nu e albastră. No, păi de-ai practică. Are airbag-uri în toate părțile și schimbător de viteză automat. Dar de condus trebuie tot eu să conduc, nu-i așa? Da. Păcat. Am crezut că dacă e cu automat, merge singură. Carnet de conducere ai? Bineînțeles, am dat și examen. A 3-a oară l-am trecut. Sunt tobă de carte. Zău, ia să-ți fac un test. Ce faci dacă apare în fața ta un semn din ăla roșu cu stop? Opresc mașina. Și după aia? Aștept să se facă verde. Sun la circulație să trimită pe cineva care să demonteze stopul. Mă dau jos și beau o cafea. Întorc mașina și caut o stradă care n-are stop. Acum-i bine. Merge. Altă întrebare. Ce faci dacă noaptea pe o autostradă ai pană de cauciuc la mașină? Sun la soțul meu să vină să mă ia. Chem un taxi. Chem pompierii. Păi ce altă alternativă am? În mijlocul nopții la mama dracului pe autostradă cu un cauciuc găurit. Schimbi roata. Da, asta am vrut să spun și eu. Și ce faci înainte de a schimba roata? Dau cu piciorul în cauciucul spart și strig mama ei de mașină prăpădită? Scoți triunghiurile reflectorizante. Așa? Și ce să fac cu ele? Le pui în față și în spatele mașinii. Ca să nu ia mașina la vale în timp ce schimb roata. Ca să vadă alți șoferi că tu ai pană la mașină. Poate te ajută cineva, că altfel te apucă dimineața pe autostradă. Cine are prioritate într-o intersecție? Femeia. Bărbatul. Câinele. Căruciorul cu copii. Dar cine? Șoferul care vine din dreapta. Din dreapta cui? Dreapta mea sau dreapta lui? Chantal, dragă, nu ești tu de mașină. Hai te rog, că vreau și eu să văd lumea de la volan. Da, dacă ți iei mașină, singurul lucru care să vezi este cimitirul.